Bună ziua! Bine v-am găsit! Eu sunt Mihaela. Astăzi voi face unul dintre deserturile mele preferate, cheesecake. Acest cheesecake se coace la bain-marie și este moale și delicat, aproape ca un mus. Mai întâi ne pregătim o formă de tort cu diametru de 18 cm cu perete detașabil. Hârtia de copt e necesară doar dacă fundul nu e antilipire sau are un model în relief. Pregătirea blatului nu necesită cuptorul, doar o tigaie. O punem pe foc și punem la topit în ea 30 de grame de unt. Adăugăm 100 de grame de biscuiți simpli măcinați. Îi ținem la foc mic, amestecându-i constant 5-6 minute până ce se rumenesc. Dacă biscuiții nu sunt suficient de dulci, mai adăugăm zahăr după gust. Eu pun o lingură, ceea ce înseamnă cam 25 de grame. Pezmetul de biscuiți se toarnă în forma de tort și se nivelează. Nu mai este nevoie să-l dați la cuptor. Îl punem deoparte. Pentru crema de brânză, toate ingredientele trebuie să fie la temperatura camerei. Avem nevoie de 600 de grame de cremă de brânză grasă, care e aproape întotdeauna sărată, 200 de grame de brânză dulce pentru plăcintă, dar din aceea pastă, cu minim 20% grăsime. Avem nevoie de ea ca să dilueze sarea din crema de brânză, altfel cheesecake-ul va fi prea sărat. 10 gălbenușuri, fără albușuri, pentru că întăresc crema, 200 de grame de zahăr, 4 plicuri de zahăr vanilinat, 10 grame de amidon și 200 de grame de smântână pentru frișcă, 30% grăsime. Ea este foarte importantă, deoarece dă consistența moale. Începem să amestecăm, întâi cu o furculiță, apoi 30 de secunde cu un mixer de mână. Nu abuzați de mixer, deoarece se formează prea multe bule de aer, ce pot crăpa prăjitura la copt. Turnăm crema de brânză în forma de tort deasupra blatului de biscuiți. Izbim forma de masă de câteva ori ca să scoatem eventualele bule de aer și să nivelăm crema. Împachetăm bine forma de tort în 2 sau 3 straturi de folie de aluminiu. Încercați să găsiți foi de aluminiu cât mai late și groase, ca să cuprindă forma bine, cel puțin 2/3 din înălțime. Turnați apă fiartă în jurul formei. Apa trebuie să ajungă cel puțin la jumătate din înălțimea formei și să nu depășească folia. Se dă la cuptor la 160 de grade Celsius o oră și jumătate. Cât timp se coace prăjitura, putem face un sos acrișor de fructe ce merge perfect cu cheesecake-ul. 300 de grame de smeură proaspătă sau congelată, 50 de ml de apă, 50 de grame de zahăr. Le punem la foc potrivit și le lăsăm să fiarbă, amestecând din când în când, până ce sosul se îngroașă și se închide la culoare. Cheesecake-ul e gata! Îl scoatem din baia de apă. Îl lăsăm să se răcească lent, la temperatura camerei, o oră, 2, apoi la frigider minim 2 ore sau peste noapte. Îl scoatem din formă. Și îl transferăm pe un platou. Fiind moale și cremos, putem să nivelăm ușor eventualele defecte. Se decorează cu multe fructe proaspete și mentă.
Se servește cu sos acrișor de fructe. E foarte fin, moale și cremos. Iată și lista completă a ingredientelor. Rețeta scrisă o găsiți mai jos la descriere, înaintea secțiunii de comentarii. Poftă bună!